Bună ziua! În cadrul emisiunii de astăzi Info Pescar am să vă pregătesc o salată pescărească. Salată pescărească care conține morcov, ardei gras, ceapă de apă, pătrunjel, hering afumat și hering marinat. Putem folosi un dovleac, este sezonul dovleacului, scobit, decupat, în care vom pune salata. Arată și mai frumos, e un design plăcut. Deci morcovul curățat, tăiat fideluță, ardeiul gras curățat, spălat, tăiat julien, ceapa de apă de asemenea, o vom tăia acum. Avem grijă să tăiem capătul rădăcinos ca să poată desface fideluță. O tocăm cât mai subțire posibil. Îi vom da un praf de sare. Un praf de piper. O frecăm un pic cu mâna și mai ad întărie puțin și rămâne mai zemoasă și o punem într-un castronel. Adăugăm morcovul tocat, ardeiul gras. Pătrunjenul, măsline negre și măsline verzi. Așa. Și acum ne pregătim peștele. Deci heringul marinat îi scoatem ușor ăsta șira. Iese foarte ușor, îl scoatem cu mâna. Nu avem nevoie de cuțit. Se poate folosi și macro marinat. În cazul ăsta folosim și macro afumat. Trebuie să fie același sortiment de pește. Așa. Îl tăiem cubulețe mici. După care îl punem în castronul cu salată. Heringul afumat va trebui avut grijă că au osișoarele astea în părți. Îndepărtăm ușor. Iar el se desface singur acum. Îndepărtăm și pielița. Așa, tăiem cubulețe. Așa. Punem un pic de ulei de măsline. Se poate pune un pic de oțet sau un pic de mujdei. În cazul de față am să-l fac cu mujdei de usturoi. Este foarte gustos. Așa. Se amestecă. Pregătim farfuria cu dovleacul decupat. Așa. În care putem așeza două frunze de salată verzi. Salată verde creață. Două, trei frunze. Așa, arată mult mai frumos, mai plăcut ochiului. Și acum montăm salata. Putem folosi un dovleac mai mare. Să-i dăm orice formă dorim, în formă de corabie, în formă de coșuleț. Deci această salată este foarte bună pentru mesele festive, mese organizate și acasă. De ce nu ține? Cu cât este mai veche, cu atât este mai bună. Ținută la frigider, se macerează și capătă un gust mai bun. Deci și mâncată după o săptămână este foarte bună. Și chiar este recomandată să stea 2-3 zile la frigider, pentru că are un gust mai bun.
Deci asta este salata pescărească pe care vă o recomand și vă urez poftă bună.